Așadar, se apucă direcția ta, Cosmin. Este vorba de matrici pătratice, punct și virgulă, inversa unei matrici. Hai să încercăm să rezolvăm următorul sistem. 2x minus y plus z egal cu 1 minus x plus 3z. Nu, l-am pășit pe y. Da. Înseamnă că coeficientul său e 0, da? Da. 3z egal cu 2 și x minus 2y minus z egal cu 0. Deci este vorba de un sistem de 3 ecuații pe trei necunoscute. La clasa 8-a tu îl făceai pe ăsta foarte ușor. Adică, ca tehnică de lucru, era așa. Luai primele două și una din necunoscute o reduceai. Da. Bunoar aici îți propui să reduci pe cine? Pe minus x. Pe x, nu? Da, pe x. Deci, practic, hai să luăm și noi 2x minus y plus z f1 pe a doua o înmulțim minus x, scrim din nou, plus x plus 3z egal cu 2 și x și mulțim pe a doua, să amintești așa, cu 2. Da. Și atunci sistemul devine 2x minus y plus z. 2x minus y plus z egal cu 1. Și minus 2x. Minus 2x plus 6z egal cu 4. Trage liniș la urmă, o să reduce x-ul. 7. Și rămâne minus y. Minus y plus 7z. 7z egal cu 5. Așadar, o primă ecuație din primele două este asta în minus y plus 7z egal cu 5. Și am luat prima cu a doua, le-am grupat, da? O luăm pe prima cu a treia sau a doua cu a treia. Cred că a doua cu a treia, ca au și x minus x, se duce repede x. Că tot pe x trebuie să reducem. Deci reluăm minus x plus 3z egal cu 2. Da. X, x minus 2y minus z egal cu 0. Se și reduc. Atunci, trag din niște reduc. Minus 2y plus, minus, nu, plus 2z da. Egal cu 2. Acum. Deci minus 2y plus 2z egal. Egal cu 2. Sistem. Noul sistem este format din două ecuații, dar numai în y și z. Am scăpat acum de necunoscuta x. Cum ai încercat să rezolvi sistemul ăsta? Aș mulți pe prima cu minus 2, ca să devină plus 2y. Să duc y-ul, nu? Deci mulțim pe prima cu minus 2 și devine. 2y minus 14z egal cu minus 10. Corect. Și? Minus 2y plus 2z egal cu 2. Egal cu 2. Y se reduc și vine minus 12z. Da, minus 12z egal cu minus 8. Minus 8. Z egal cu minus 8 pe minus 12, z egal cu 8 pe 12, care e... Prin 4 simplificăm. Da. 2 pe 3. 2 pe 3. Și tot l-am găsit pe z egal cu 2 pe 3. Deci atât z-ul a fost găsit egal cu 2 pe 3. Și odată găsit z-ul, aflăm și pe y repede. Da. Ne ducem într-una din ecuații care ne convine mult mai repede. Hai să ne ducem în ecuație, prima ecuație. Și avem minus y
plus 7 z egal cu 5. Ce ce ar fi ar însemna? Minus y plus minus y egal cu 5 minus 7 z. Ce ce ar însemna este y dacă mulțim cu minus 1? Y ar fi egal cu 7 z minus 5. Adică egal mai departe cu 7 ori z-ul pe care l-am găsit, ori 2 pe 3, ori 2 pe 3, minus 5. 5. Și egal cu 14, 3, minus 5. Care înseamnă? Amplificăm cu 14, minus 35, da. Totul pe 3. Și face egal mai departe, cât face 14 minus... Minus 21 supra 3 minus 7, da? Da. Deci iată să notăm și noi că Y-ul l-am găsit egal cu minus 7. Și X-ul, ne trebuie și X-ul. Întoarcem în oricare din ecuații la început. Cred că m-aș duce în a doua. Și ar fi că minus X egal cu 2 minus 3z, adică minus x, hai să mulțim cu minus 1. Deci minus x egal cu minus x egal cu, mulțim cu minus 1, mai spus x da. Egal cu 3z, 3z minus 2. Adică iată x-ul egal mai departe cu 3 ori z-ul știut, ori z este ori 2 pe 3. Pe 3, și egal mai departe cu x egal cu 3 cu 3 simplificat. Da. 2 minus 2, 0. 0. Deci iată că am găsit și pe x egal cu 0. În felul ăsta am cele 3 necunoscute, x, y, z. Și aș vrea acum să te duci, să înlocuiești în fiecare din ele și să vezi dacă verifică. Hai, tu creează-te un pic. Thank you.
Deci a trebuit acum să vezi dacă x, y, z, tot, ăsta care ne-am găsit, verifică pe fiecare din ecuații. Da, am plecat o prima și vreau. Luăm asta. Deci vine, hai să vedem, poate am greșit. Deci 2 ori 0. 2 ori 0. Minus y, cu care e minus 7, deci plus 7. Da. Plus z, care am zis că este... z este 2 pe 3. Deci îți dea 1. Și ar fi aici 7 plus 2 pe 3, 3 ori 7, 21 plus 2, 23 pe 3. 23 pe 3 nu face 1. Am greșit. Hai să le luăm din nou. Deci dacă am văzut prima că e greșită, este un semn că nu avem o greșeală. Ne ducem la prima, dacă e greșită, nu capet discuție că e o eroare pe care trebuie să o descoperi. Deci am luat 2x minus y plus z egal cu 1 și minus x plus 3z egal cu 2. Am mulțit cu 2 pe a doua și prima am copiat-o 2x minus y plus z egal cu 1 și minus 2x plus 6z egal cu 4, da? Și atunci mi-a rămas minus y, minus y plus 7z cu 10 cu 6 fac 7z egal cu 4 și cu 1, 5. Da. Și am zis-o, minus y plus 7z egal cu 5, o ecuație obținută. Pe urmă, am luat pe care? Minus pe x. A doua cu a treia. Da. Minus x plus 3z egal cu 2 și x minus 2y minus z egal cu 0. Le-am adunat și mi-am dat minus 2y plus 2z, nu? Că e 30 cu minus z, 2z egal cu 2. Și iată cele două ecuații, le-am așezat una sub alta. Mai întâi minus y cu 7z egal cu 5 și minus 2y plus 2z egal cu 2. Și am zis că mulțim pe prima cu minus 2 și o deveni ce? Plus 2y minus 14z egal cu minus 10 și minus 2y plus 2z egal cu 2. Și aici s-a redus. Minus 12z egal cu minus 8. Minus 8. Și unde de z egal cu minus 8 prin minus 12, prin 4 simplificăm și face 2 pe 3. Deci z-ul rămâne 2 pe 3. Cu z-ul știut, ne-am dus în oricare din ecuațiile așezate de început. Ne-am dus în asta, minus y plus 7z egal cu 5. Echivalent cu minus y egal cu 5 minus 7z. Adică y egal cu 7z minus 5, da? Deci egal cu 7 ori z care l-am găsit 2 pe 3. 14 minus 5. 14 pe 3 minus 5. Deci 14 pe 3 minus 5. 14 minus 15. 3 ori 5, 15. Aici am găsit, da? Vezi? 15 supra 3. Minus 1 pe 3. Minus 1 pe 3. Aici am găsit. Z egal cu minus 1 pe 3. Z egal cu minus 1 pe 3. Y cu minus 1 pe 3. Nu, Z. Apoi Z. Y-ul. Y-ul nu este, da? Y-ul egal cu minus 1 pe 3. Corect. Și odată Y-ul găsit, ne ducem ca să găsim pe X. Da, și noi ne-am dus în a doua și am zis că minus X egal cu 2 minus 3z. Și vine x egal cu 3z minus 2. Și vine 3 ori z, care z este cât? Minus 1 pe 3. Deci 3 ori minus 1 pe 3 minus 2. 3 cu 3 se simplifică și face minus 1 minus 2 minus 3. Așadar, iată pe x egal cu minus 3. Și acum să verificăm. Așa că activez, că ai văzut, important este să verificăm. Altfel, există riscul să fiți trecut la greșeala aceea și soluția aceea. În toate trebuie să verificăm. Că dacă două le verifici și pe a treia nu, iar și o greșeală. Atunci și 2 ori x. Cât este x-ul? Ori x-ul e minus 3, da? Ori minus 3. Minus y-ul. Minus e minus 1 pe 3, deci vine plus 1 pe 3, plus z care este 2 pe 3, egal cu, să vedem cât de da. Și face minus 6. 6 plus 1 pe 3, plus 1, de fapt. 1 pe 3 cu 2 pe 3, fac cât?
cu 1. 1. 3 pe 3. Da? 3 pe 3 plus 1. Deci plus 1 egal cu 6 plus 1. Minus 5. Fals. Îți fac 1. Da. Unde greșim? Deci de ce oare x-ul este greșit? Îl mai luăm pe dată, pe x. Minus x. Minus x. Egal cu 2 minus 3z. Da. Am înțeles cu minus 1 și x egal cu 3z. 3z minus 2. Minus 2. Adică 3. 3 ori. Ori z-ul care e 2 pe 3. Z-ul e 2 pe 3. Z-ul e 2 pe 3. 2 pe 3, nu 2. Bă, da. E și toată încă să vă obosi de la ora 4. Deci 3. 3 ori 2 pe 3. Minus 2. 3 cu 3 simplifică. Și 2 minus 2 de 0. Da. Ia să vedem acum. Deci 2 ori x. 2 ori minus 3, adică minus... Nu, da, cât este x-ul? X-ul e 0. Ah, da. La un caz sus. Da. Modificăm. Și vine 2 ori 0. 2 ori 0. Deci 2 ori 0. Plus 3. Minus. A. Minus y-ul. Care e minus 1 pe 3. Da. Și cu minus minus vine plus 1 pe 3. Plus z-ul care e 2 pe 3. Și 1 pe 3 plus 2 pe 3 face 1. Acum e adevărat. Da. Cea de-a doua. Minus x, adică 0. 0 plus, plus 3 ori 2 pe 3. Ori 2 pe 3. 3 cu 3 face și face 2. 2. Răspunsul e bine. 2. Da. Cealaltă, x-ul. X-ul e 0. 0 minus 2 ori. 2 ori y-ul. Minus 1 pe 3. Ori minus 1 pe 3. Minus z-ul. Minus z-ul e 2 pe 3. Minus 2 pe 3. Este egal cu minus minus la mulțire plus, plus. Deci vine 2 pe 3. 2 pe 3. Minus 2 pe 3. Minus 2 pe 3 și 2 0. Deci, într-adevăr, acum ne-am convins, a lucrat bine. Deci, soluția sistemului acesta este x e 0, y e minus 1 pe 3, z e 2 pe 3. Da. Ei. Haideți să scriem sistemul ăsta ca o ecuație matricială. Iată cum. Notăm cu A mare matricea coeficienților. Coloana lui X e 2 minus 1, 1. 2 minus 1, 1. Da? Coloana lui Y. E 1, 0. 1, 0. Și minus 2. Și minus 2. Coloana lui Z. 1, 3. 1, 3. Și minus 1. Minus 1. Și acum anotăm cu a notat așa, cu x mare, notăm matricea x, y, z, coloană. X, y, z. Și cu b o să notăm matricea coloana coeficienților. Adică 1, 2, 1. 1, 2, 1. Ia să facem A ori X. A, 1, 1, 2, 0. Da, 1, 2, 0. Hai să facem A ori X. A ori X ar însemna deci A ori X egal cu B. Să vedem ce înseamnă A ori X egal cu B. Este mai atent cu. E matricea A. A, adică e morba de matricea. 2, 1, 1, minus 1, 0, 3, 1, minus 2, minus 1. Pe lângă... Pe lângă matricea coloană X, Y, Z. Egală cu cine? O să ne dea 1, 1, 2, 1. 1, 2, 0. Echivalent cu egalitatea. Cum se mulțesc două matrici? Prima linie cuperând toate coloanele.
Deci prima linie înmulțesc cu coloana asta. Deci ar fi așa. Matricea 2x plus y, un ori y, plus un ori y, plus z. Aș continua dacă aș mai avea coloane, da? Da. Nu mai am coloane. Nu, nu. Trecem la următoare. Al doar linie. Minus x. Minus x. Y. 0 ori y face 0. 0, da, plus 0 și plus 3z. După x minus 2y. X minus 2y minus z. Asta e matrice coloană, nu? Da. Egal cu 1, 2, 0. Când două matrici sunt identice? Când elementele sunt egale, element cu element. Da. Deci toată asta, deci dacă și numai dacă, 2x plus y plus z egal cu 1. Apoi, minus x plus 0 plus 3z egal cu 0 2. Plus 3z egal cu 2. 2. Și x minus 2y minus z egal cu minus 0. Minus 2y minus z egal cu 0. Egal cu 0. Deci, 2x plus y plus z egal cu 1, minus x plus 3z egal cu 2, și x minus 2y minus z egal cu 0. Asta e. Sistemul dat poate fi scris așa. Deci, acest sistem este echivalent cu ecuația matricială a ori x egal cu b. Foarte tare chestia asta. Deci ori sistemul ăsta, ori ecuația matricială. Acum, haideți să mă întorc la ecuația matricială și să spun că sistemul de mai sus este echivalent, ăsta de aici dat, echivalent cu a ori x egal cu B. Ții minte cine a fost A-ul? Da. Să le scrim încă o dată și mai aici l-avem. A a fost matricea. Și 2. Coloana lui X, care este 2, 2 1. Minus 1, 1. 2 minus 1, 1. A lui Y, care e minus 1. 2, 1. Păi minus 1, coloana lui Y. N-a fost 2x minus y plus z? Da, da. Păi minus 1, 0, minus 2. Da, minus 1, 0, minus 2. Apoi, aici, 1 la z. 3 minus 1. 1, 3 și minus 1. Asta este A. Iar prin x, am înțeles o matrice coloană, x, y, z, nu? Da. Și prin B, am înțeles matricea coeficienților termenilor liberi, adică 1, termeni liberi. 1, 2, 0. 0. Bun. A rezolva sistemul înseamnă, de fapt, a găsi pe x de aici. Că dacă găsim matricea x mare formată din elementele x, y și z, dacă o descoperim pe asta, trebuie să îndea așa, x. Aici trebuie să îndea 0. La y trebuie să îndea minus 1 pe 3 și la z 2 pe 3. Deci, a rezolvat sistemul prin metoda care am știut-o noi de până acum, la clasa 8-a, însemna, de fapt, să găsim necunoscutele x, y și z, așa cum le-am găsit acolo. Acum, la clasa 11-a, am tradus sistemul într-o ecuație matricială. Dacă mulțim la stânga cu a la minus 1, condițiile care există, echivalent cu a scrie că a la minus 1 ori a ori x, a la minus 1 ori a ori x, pus într-o paranteză, egal cu a la minus 1 ori b. A la minus 1 ori b. Da, dar înmulțirea matricilor este asociativă.
Deci aici le pot asocia și așa. A la minus 1 ori A, tot ori X, egal cu A la minus 1 ori B. Deci A la minus 1 ori A, ori X, egal cu A la minus 1 ori B. Dar ce am vorbit aseară? A la minus 1 ori A, știm bine că A la minus 1 ori A, egal cu A la minus A ori A la minus 1, și facem matricea unitate. Da? I3. I3. Iar I3 înmulțit cu orice matrice X, I3 ori X face X. Da? Ori matricea X. Și atunci înseamnă, dacă aici este I3, I3, adică matricea unitate de ordin 3, I3 ori X egal cu X. X. Da. Înseamnă că de aici rezultă că X este egal cu A la minus 1 ori B. Da? Deci din ecuația A ori X egal cu B, X egal cu A la minus 1 ori B. Și acum, fii atent ce treabă tare este. Am spus că A la minus 1, da? Îmi trebuie A la minus 1. Cu cine este egal A la minus 1? Aseară am discutat. A la minus 1 egal cu 1 pe det de A, determinantul lui A, ori matricea A steluță, adjunctă. Această matrice, A steluță, se obține din A transpus. Deci se obține din A transpus. După o tehnică foarte clară, cu complimente algebrice, acolo determinanții pentru minorii care apar, da? Deci, ce o să fac? O să fac mai întâi A transpus. Care înseamnă asta în care întoarcem liniile în coloane. Adică coloane. 2 minus 1, 1 devine coloană. 2 minus 1, 1. Minus 1, 0, 3 și 1. Minus 2 și minus 1. Și din clipa în care am făcut o transpusă, rezultă că adjuncta este egal cu. Pentru a găsi primul termen de aici, din adjunctă, A11 este egal cu. Tăiem linia și coloana primului element de aici. Și egal cu minus 1 la puterea 1 plus 1. Ori determinantul minorului. 0, minus 2 și... 0, minus 2 și 3 și minus 1. Și egal cu minus 1 la a doua face minus. Pardon, face plus. Da, 1. 1. Ori și aici vine 0. A, da, 0, minus 6. Minus 6 și cu minus din formulă, e minus de 6. 6 ori 6. 6 ori 1. 6. 6 ori 1. 6. Bun. A1, 2. 1, 2. Minus 1 la puterea... Minus 1 la puterea suma exponențelor 1, 1 plus 2. 1 plus 2. Linia și coloana de aici. De lângă matricea. Determinantul. Determinantul. Tăiem linia și coloana elementului acesta, al lui minus 1. Minus 1, minus 2. Minus 1, minus 2 și 1, minus... Da. Deci minus 1. Minus 1. Minus 2. 1. 1 și... Minus 1. 1 și minus 1. Corect. Și egal cu. Egal cu minus 1. Nu face prima, face minus 1 de aici, da, nu? Da, minus 1 pe lângă. 1. 1. Plus 2, 3. 1 plus 2, 3. Dar cu minusul din față face minus 3. Cu tot minusul. Adică vine 1, minus 2. 1 de aici. 1 minus 2 face minus 3. Deci 1, minus 1 ori minus 1 minus face 1. 1. Minus. Minus 1 ori minus 2 face minus 2, minus minus vine plus 2. 1 și cu 2 face 3 și mulțim cu minus 1 de aici. Da, da, face minus 3.
Să vedem acum A1-3. Elementul A1-3. Minus 1 la puterea 1 plus 3. Da. Pe lângă determinantul care apare, că ești taină și coloană. Minus 1, 0, 1, 3. Minus 1, 0, 1, 3. Și face, deci să scriu minus 1, 0, 1, 3, egal cu 1 ori... 1 ori... Produsul 1, așa, minus așa. Minus 3. Deci minus 3. Minus 3, atât. Minus 3. 1 ori minus 3 face minus 3. Deci aici pun minus 3. Minus 3. Continui. A, 2, 1. Egal cu minus 1 la puterea 2 plus 1. Pe lângă determinant din... Tăilinea școlarului lui minus 1 acolo. Da. Minus 1, 1. Minus 1, 1. Minus 1, 1. Și 3, minus 1. 3, minus 1. Și egal cu minus 1. Pe lângă... Deci face minus 1 pe lângă. 1. Minus 3. Minus 3. 1, minus 3. Și egal cu minus 2, minus 2. Și face 2. Deci aici pun 2, da? 2. Bun. Merg mai departe. A. A, 2, 2. A, 2, 2. Egal cu... Minus 1 la puterea 4, pe lângă... Minus 1 la puterea 2 plus 2, 4. Pe lângă determinantul, care... și coloană. 0. Minus 1, minus 2. Atenție! 2, 1. 2, 1. 1, minus 1. Aici e minus 1, da? Da, minus 1. 2, 1, 1, minus 1. 1 ori minus 2, minus 1. Minus 2, minus 1. Face minus 3. Da, minus 3. Deci aici pun minus 3, da? Și acum să facem A2, 2, A2, 3. A2, 3. Egal cu tăimile și coloana ăsta, ale minus 2 acum. 2, da. Și vine minus 1 la puterea 5, pe lângă determinant din 2, minus 1. Așa, 2, minus 1, 1, 1 și 3. 3. Și egal cu minus 1 pe lângă 6, 6 minus 1 plus 1. A, plus 1, pardon. 6 plus 1. 7. Și face minus 7. Deci pune aici, ești minus 7. După A3, 3, 1. 1. Egal cu minus 1 la puterea 3 plus 1 pe lângă... Aici 3, 1. Egal cu minus 1 la puterea 3 plus 1. Pe lângă determinant, minus 1, 1, 0 și minus 2, nu? Deci minus 1, 1, 0, 0 și minus 2. Și egal cu 1, pe lângă, 1 pe lângă 2, minus 0. 0, adică 2. 2. 1 ori 2? 2. 2. Asta e A3, 1. Da. A, 3, 2, egal cu minus 1 la puterea 3 A, 3, 2, egal cu minus 1 la puterea 3 plus 2. Ori determinantul care... Se taie linia și... Coloana 2, 1. 2, 1. 1. Minus 1, minus 2. Da. 2, 1. Minus 1, minus 2. Minus 1, minus 2. Și 3 și 2 fac 5. Minus 1 la 5, face minus 1 pe lângă. Pe lângă... Minus 4. Minus 4. Minus, minus 1. Plus 1. Plus 1, da. Da. Plus 1. Și egal cu minus 3 aici în paranteză și cu minus 1, 3. 3. 3. În sfârșit, da, 3, 3. A, 3. 3 egal cu minus 1 la puterea 3 plus 3. Pe lângă determinant din... Minus 1 la puterea 3 plus 3. 2 minus 1. Determinant din 2 minus 1. 2 minus 1. Minus 1 și 0. Minus 1 și 0. Și egal cu 1. 1, da. Pe lângă minus 1. 0. Minus 1. Minus 1.
Și rămâne minus 1. Asta este matricea adjunctă. Și acum, A la minus 1 este 1 pe DDA, ori adjunctă. Deci trebuie să facem DDA. Adică A-ul este asta de aici, da? Și facem DDA. Det de A egal cu determinantul matricei. Doi minus 1 1 minus 1 0 3 da și 1 minus 2 minus 2 minus 1 și egal cu elementul pe diagonala principală fiindcă un 0 face 0 da la mulțire da. Paralela la diagonala asta, adică minus 1 ori minus 2, face plus 2. A, minus, da, face 2. Nu, 2 sunt minus, da? Plus 2 ori 1. 2 ori 1, 2. Plus 2. Paralela la diagonala cealaltă, adică minus 1 ori 3, ori vârf, triunghiul. Minus 1 ori 3 fac minus 3, ori 1, minus 3. Minus 3. Deci minus 3. Minus secundara, face 0. Paralela la secundară, 1 ori minus 1, minus 1 și ori, și ori minusul că e pe diagonală, face plus 1, plus da? 1, da. Hai să mai vedem dacă, o dată dacă e bine. Deci minus 1 ori minus 1 face plus 1, ori minus 1 face minus 1 și ori minusul din la diagonala secundară face plus 1. Acum, paralela la diagonala secundară, minus 2 ori 3, 2 ori 3 și minus 6, ori 2, 2 minus 6, ori 2 minus 12, și cu minusul din, și de la diagonală, plus 12. Și face și egal mai departe cu minus 1 ori 12. Ia să vedem. Deci 2 și cu 1, 3, minus 3 fac 0, deci rămâne 12. Așa că la minus 1, da, minus 1 va fi egală cu 1 supra 12 ori 1 pe determinant 1 pe 12, da. Ori matricea adjunctă. 6 6 minus 6 3 minus 3 minus 3 2 minus 3 minus 7 2 3 minus 1 2 3 minus 1. Asta e A la minus 1. Noi am spus că x e egal cu A la minus 1 ori B. Să zicem și noi. Deci matricea x e egal cu A la minus 1, A la minus 1 ori B. Așa am zis? Da, A la minus 1 ori B. Și egal cu A la minus 1 vine 1 pe 12. 1 pe 12, ori B este... Nu, 1 pe 12, 6, minus 3, 3. Ah, da. Scriu. Da. 6. 6, minus 3, minus 3. 2, da. Minus 3, minus 7. 2, minus 3, minus 7. Și 2, 2 3, și minus 1. Ori B. Ori B. B asta este 1, 2, 1, 0, 0, adică termenul. Da. 1, 1, 2, 0 și este egal cu, să facem calculul, rămâne 1 pe 12 în factor, da, pe 12, pe lângă. Cum se mulțesc? Prima linie cu pentru de coloanele. Da. 6 minus 6, minus 6, 6 minus 6, 0, 0, ori 0, 0. De 0 aici. Nu mai am ce, nu mai am coloane. 2. 2 ori 1. 2. 2 minus 6. Se, minus 4. 4 minus 4. Minus 4. Minus 7 și 0, minus 4. 2 ori 1, 2. 2. Plus 6. 2 și cu 6. 6. 2 și cu 6. 8. 8. Și asta am mulțit cu 1 pe 12. Înseamnă că toate elementele se mulțesc cu 12. 0. 0 va fi aici. Minus 4 pe 12. Dintr-un 4, zic că face minus 1 pe 3.
și, min, și 1 pe 12 ori 8, 8 pe 12. Adică 1 pe... Nu. Pe 2. Prin 4 se plus, că face 2 pe 3. 2 pe 3. 2 pe 3. Și asta e egal cu matricea X, care era așa, X mic, Y și Z. Așa era mele procesele. Da. Că X mare, așa am luat-o noi. X mare egal X, Y și Z. Și când luăm bani? X egal cu 0, Y... Deci de aici rezultă că X mic egal cu 0. Y egal cu, y egal cu minus 1 pe 3. 3. Și Z egal cu 2 pe 3. 2 pe 3. Cât trebuia să dintre X, Y și Z? Uite. X 0, Y cu minus 1 pe 3. Și Z e 2 pe 3. Am ajuns recunoscut asta foarte repede. Insistă încă o dată. Foarte interesant, adică vezi, în momentul de față, când avem de rezolvat un sistem, îl putem rezolva în două moduri. Ne putem duce pe nivelul clasei a 8-a, când facem grupaj, sistem linear ăsta, adică X, Y și Z la puterea întâia. Ne putem duce prin ce știm noi, grupăm două câte două, da? Două câte două, reducem aceeași necunoscută, să ajungem la un sistem în Y și Z, de acolo găsim Y și pe Z. Atenție să nu greșim la calcule, că am greșit acolo de vreo 2-3 ore, acolo ne-am amețit, până când am descoperit greșeala și am găsit în final soluția X 0, Y cu minus 1 pe 3 și Z 2 pe 3. Același sistem poate fi rezolvat la nivelul clasei a 11-a prin ecuații matriciale. Sistemul acela care e dat poate fi privit ca A ori X egal cu B. Da? A ori X egal cu B. Și acum înmulțim cu A la minus 1 stânga. De ce în stânga și nu în dreapta? Păi știu că produsul nu e comutativ, ca A la minus 1 să fie lângă A. Și A la minus 1 ori A. Facem matricea unitate. Și rămâne X-ul. Eliberează pe I și lasă pe X liber. X egal cu A la minus 1 ori B. Iată că X-ul este A la minus 1 ori B. Îți trebuie A la minus 1. Dar cum se construiește A la minus 1? Știi toată tehnica. Da. A la minus 1 este egal cu 1 pe det de A, ori A steluța aceea. Steluța se obține din A transpus. Și acum trecem la treabă cu complemente algebrice, acolo cu determinantul acela, când tai nea și coloana și cu semnul ții condesem. Și în final, constați că adjuncta o găsești și la adjuncta mai trebuie 1 pe determinant și mulțit cu B-ul, dar atenție, stânga A la minus 1 întâi și pe urmă B și facem produsul, constatăm că se face produsul și obținem matricea coloană. Asta e tocmai matricea X care se cerea. Și cum X a fost notat X mic, Y mic și Z mic, element cu element, găsim cele trei. Foarte frumoasă treaba. Deci vezi, două modalități de a rezolva același sistem. La nivelul clasei A 8-a și la nivelul clasei A 11-a. Prin determinanți cu ecuații matriciale. Și ar mai fi o soluție cu sisteme, așa zise, Cramer. Deci facem determinatul principal, delta X, delta Y, delta Z și găsim X-ul egal cu X pe delta, egal cu delta X pe delta principal și Y egal cu și Z egal la fel și în final găsim aceeași soluție. Cât este ceasul? 9:24. O să ne oprim aici, nu? Că important lucru, că am pus la punct ideea asta. Rămâne să ție un sistem tu de 3 cu 3 da. Și să-l rezolvi după tehnica asta. Da. Adică cu determinanți. Da? Așadar ne oprim aici. Le spunem prietenilor noștri vacanță plăcută. Mâine cred că nu mai vii. Nu? Mâine ce este? Miercuri. Nu știu, faceți sau... Da, nu mai vine nimeni. Deci să mai vin tocmai pentru ultima... Da, are rost, da? Așa ne oprim aici, le zicem vacanță plăcută, la mulți ani și ne vedem în 2016, da? La revedere, dragilor!